Aho, aho, copii și frați, stați puțin și nu mânați lângă voi, vă răturați de cuvântul, mi-ascultați. Am venit ca să vă spui că noi boi avem destui, dar nu-n graj sau pe ogor unde este treaba lor, ca să tragă carul lent și în guvern și în parlament, unde iau bani o grămadă și dorm ca bouă pe coadă. Ia mai îndemnați, flăcăi, și strigați cu toții, hăi, să s-audă în munți și în văi, poate s-or treze și ei, mânați, bă! Aho, aho, iubită gazdă, gospodar ca dumneavoastră, dați-vă lângă perdere și ascultați vorbile mele, dați-vă lângă fereastră și ascultați urarea noastră, că nu ne-am văzut de un an, v-ați tras geamuri, termopan și betoane prin o gradă, n-avem unde trage o brazdă, n-avem cum ne face treaba, iar la geam urlăm degeaba, stăm și înghițăm de frig, că n-auziți nimic. La urechi clopoței, la chișoare zurgălăi, ia urlați cu toții măi și stricați și hăi și hei, poate ori auză și ei roata, bă! Am plecat ca să urăm, la casă să colindăm, pe la gospodar prin sat, așa cum era odată. Dar acum din tot satul a rămas doar 3 sau 4 cu vile, averi, tractor, restul vai de capul lor. Unui cu buticuri, crame, alții muritori de foame. Dar așa-i, frate, la noi, unii trag ca niște boi, sunt săraci, au grijă nevoi, umblă flămânzâți și goi, iar alții au de toate, 3 zghine împălate, sunt la mes îmbelșugate, toți cu burțele umflate. Ia mai îndemnați, flăcăi, și pocniți din bișe, măi, să s-audă munți în voi, mânați, băi! Am plecat noi la urat, dar când vezi ce e prin sat, nu-ți mai arde de arat. Pe drumuri șanțuri noroaie, dacă da Domnul și-o ploaie, stai în amor până la gât, nu-ți mai trebuie pământ, garduri rupte și dărmate ca în 907. Toți așteaptă, mai creștinii, că o să o ducă mult mai gine cu bani de la Europa și-or să vină atunci popa, o să-i ducă în dealul spirii către drumul fericirii, fără dric sau parastas, cu secriu și vată în nas. Ia mai îndemnați, flăcăi, și urlați din bice, băi, să s-audă în munți și-n văi, mânați, băi! Băi, verde cucuruz, Doamne, și vreme am ajuns, toate sunt cu jos în sus, am ajuns așa de greu, dăm din rău în rău, mereu. Câte guverne am schimbat, cu toate a fost de rahat, ei tot s-au îmbogățit, iar noi prea am sărăcit, fiindcă domnii deputați, frații noștri emanați au salari de milioane, mănâncă rahat, bomboane, n-are grijă dumnealui, fiecare în legea lui face cum îl taie bila și apoi Dumnezeu cu mila. Ia mai îndemnați, flăcăi, să s-audă peste voi, poate-i trezâți și pe ei, mânați, bă! Să tragă și o urătură și la cei cu barba sură, la bieții pensionari, că de ei vai și amar. Și să le urăm cu carul, cum le zice marinarul, să trăiți bine, români, să aveți aer în plămâni, aer curat cât mai mult, poți să ajungeți la păscut, fiindcă pajăștea conține fier, oțel și vitamine, elemente sănătoase pentru sânge, pentru oase. Să trăiți bine cu toții, cum trăiesc azi mafioții, să aveți câte 4 case, cum are Domnul Năstase, să străluciți an de an ca chelia lui Traian, și să trăiți și mai bine, să mâncați multe măsline, că astea conțin ulei și veți fi ca niște zmei. Și așa bine o să trăiți până când o să muriți. Mânați, bă! Iar la plugul am oprit și la omul năcăjit, ce așteaptă și el săracul să vină ca să-l ia dracu, să-l invite și pe el undeva într-un castel, la revelion drăcesc, cu vin vechi călugăresc, sau direct în iad bădie, unde-i cald, mâncări, bețâie, în cazan sarmale, smoală, câte o păcătoasă goală, din dâmburic și cântând, cum nu a avut pe pământ. Ia mai îndemnați, flăcăi, și pocniți din bice, băi, să s-audă în munți și-n văi, mânați, bă! Iar la vieții bugetari, le dorim salarii mari, ca domnii parlamentari, care doar citesc ziare și dorm în amiaza mare la dezbateri furtunoase, să bat piciolan, nu oase, iar bieții alegători, carne mâncă de 3 ori, de Crăciun, de an nou, ori de Paștele cailor. Ia pocniți din bișe, băi, și sunați în zârgălăi, roata, bă! Iar la cei de pe la
arasate, cu călcâile crăpate, amărâți bătuți de vânt, ce-au rămas fără pământ. Că a rămas săranul, frate, cu pădurile tăiate, și fac foc în odaie iarna cu poșeni și paie. Îi dorim să aibă bani și să cumpere grăsani, să facă și ei cârnați cum fac oamenii bogați. Să aveți în post slănină, în beți vin și chescovină, să aveți grâu, legume, poame și să nu muriți de foame. Și am vrea în nou an noi să-i vedem pe țărani că trăiesc așa cum vor, fiecare cu un tractor, cu combină pe ogor, fiile și TV color, cu grâu pe lan și săcară, cu trei loganuri la scară, la urechi clopoței, la chișoare zurgălăi, ia mai îndemnați, flăcăi, roata, bă! Noi vă spunem tuturor, cum spun la televizor, câte un guvernant când vine să ne învețe doar de ghini. Atunci când vă este foame, nu mai jânduiți la carne, să nu mai poftiți, eu vă spui, nici măcar tacâm de pui. Mai bine mănânci bădie și o lama de păpădie, brusturi făcut platie, mătrăgună și cucută ca să te umfli la burtă, sau hărdal și mărăcine să se umfli rânza în tine. Un cartof la felul doi, fără ceapă, usturoi, și apă chioară în pahar, să visezi la murfatlar. Iar de-a nu aveți curele, cumpărați-vă bretele, să vă spânzurați cu ele, că vin vremuri și mai grele. Murători și castraveți, ia mai îndemnați, băieți! De urata mai ura, dar ne-i frică cu înseara, și de gazdă ne-am ruga să ne dea un bănișor, să luăm un bicișor, să îndemnăm voi la jug, să meargă cu mai mult sârg, să ajungem la casa noastră departe de dumneavoastră. E urata mai ura, dar de gazdă ne-am ruga să ne dea o părăluță, să luăm o mântăluță, că avem unul cu ilic și s-o îndoit covrig și ne le dracu de frig. La ureche clopoței opriți plugul, mai flăcăi! Aho! Ah!